Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să facem un nou episod din Minecraft, dar o să facem o nouă serie de hardcore cu Robert. Primul episod o să fie la mine, al doilea episod o să fie la Robert pe canal și tot așa. Salut! Da, e aici Robert. Bun, haideți să mergem. O să tăiem acum niște copaci. Să le facem și noi niște Am văzut și o broască. săbii. Ai văzut o broască? Dar vorbește mai tare, că nu știu dacă te auzi. Linkul o să-l găsiți, Sper că mă aud. o să-l găsiți în descriere de la un videoclip de lui Robert de pe canal și o să vă abonați și la el ca să primiți notificare când o să posteze videoclipul cu Minecraft Hardcore. Nu, Robert? Da. Da, uitați acolo, bro. What? Am văzut-o și acum nu mai văd. Deci era acolo, fix în cercul ăla unde țin degetul. Era broasca. Sper că filmează, da, filmează. Bun. Hai să facem așa. Ne facem niște săbii. Ia, Robert. Acum. Ce-ai făcut? Ți-am dat niște lemn. Bine. O să fac și eu un tornăcup ca să mergem să minez un pic. Eu să mă duc după animale. Da. Sper să găsesc. Deci am găsit o găină. Da, le vorbești un pic mai tare. Bine. Mai tare un pic. Cât de tare? Cam așa. Cam așa? Am găsit cărbune. Da? Da. E bun cărbunele. Da. Că ne ajută la torțe și să fac o torță. Și la foc. Bun, pun aici o torță, da, și la foc. Dar prima oară să ne ajute mai mult la torțe. Da. Până când o să găsim noi mai mult. Da, e cam mult aici. Dar e bine că e mult. Nu? Da. Prima oară o să facem doar 2 episoade. La mine și la Robert pe canal. Apoi, dacă vă place, o să mai continuăm cu episoadele. Dacă nu o să vă placă, nu o să mai continuăm. Da. Eu sper să vă placă. Da, și eu. Că de data asta nu o să mai băgăm niciun pic de game mode. Seria asta o să ducem până când ajungem la dragon și o să și-l batem. Nu glumesc, așa am zis cu Robert. Da. Aici. Am făcut 2 săbii. Stai să văd. Da, 2 săbii. Mă duc să mai... N-am găsit nicio Da, să mai oaie. minez. N-ai găsit nicio oaie? Nici una. Mamă. E de una. Dar tu unde ai plecat? Pe munte. Bă, vină bă înapoi. Păi nu mai știu unde. Păi de ce ai plecat? Ca să caut oi. Păi da, vină înapoi. Trebuia să plecăm amândoi. Nu doar tu singur. Stai să văd dacă îți văd numele. Nu ți-l văd. Mai știi pe unde e casa? Da. La tine se aude un schelet. Nu. Bun. Să facem 2 topoare și un de ăsta și gata. Pun astea aici. Iau sabia și toporul. Și pun aici. Și sabia asta. Și pun asta deodată. Da, o să le țin la mine. Uitați broaștele.
Sunt aici. Parcă nu ți-am văzut numele. Nu. Dar mai știi pe unde? Cred că da. Da, o să pun pauză până când vine Robert aici. Bun, am plecat și eu în căutare, că am stat vreo 10 minute până când l-am găsit pe Robert. Dar, Da, cred că pe aici e casa. da, cred că era pe aici, pe undeva, el prin spate. Și casa noastră e pe acolo, pe undeva. Da, na, fine. Robert, vine să-ți dau niște chestii. E chestia. Dar nu mai pleca singur. Păi vino și tu, că eu caut casa. Păi, dar nu ne mai trebuie casa. Ok, o să Las-o acolo, hai. ne facem casă. Hai să ieșim din pădurea asta blestemată. Nu, Robert. Da. Omoră porcei. Lupi. Lupi, bă. Ia uite, ne mușcă. Aaaa! What? Să ușcă. Da. Eu am puțin lag. Da, și eu la tine când mă joc cu tine Minecraft. Am puțin la... Uite aici o oaie. Aaaa! Era mama lui oaie mică. E. Las-o așa. Hai, Robert, vii după mine? Da. Sigur e. Da. Bine. Haideți să mergem. Încă o oaie. Găsim multe oi. Și încă o oaie aici. Wow. Am crezut că e un stop de albine acolo. Și încă o oaie aici. Câte blane ai? Eu? Da. 4. Tu Eu câte ai? am una. Una ai? Nu mai trebuie o oaie atunci. Da, singură. Uite că aici e ieșire din pădure. Am ieșit din pădure. Yay. Yay. Da, în fine. Am ieșit din pădure. Dar poate găsim și un sat. Da, Dacă nu, o să ne facem noi casă pe aici. da. Și am găsit un sat! Wow, mă, nu te cred. Serios? Da, pe bune, vine după mine. Vii? Da. Uitați aici satul. E de la mare, bă. Norocul nostru. Da, e de la mare. Hai să luăm, să furăm toate chestiile. Și după aia să ne facem casă lângă el. Da, băi, chiar că. O să ne facem casa aici, lângă satul ăsta. Da. Candy și Bercea, bă. Dar nu o să ne facem casă, să dormim în casa lor. Da. Ce chestie? Eu uite pe fermier, bă. Domnul fermier. Ai găsit fermierul? Da. Ia, stați, domnule. Domnule. Hai să dormim, bă. Domnul, mă scuzați? Ia să vedem. Cine dă fermierul? Wow. Ce ți-a dat? O să luăm emeralde, bă. Oh, am dat în el. Vai, lo. În el? Eu nu pot să dorm, bă, tu te-ai culcat? Acum. Naga și eu. Mamă, dacă are de la Iron Golem. Are. Are? Da. Vai, lo. E fix în spatele casei mele. Nu te cred și am dat într-un sătean. În care Bă, eu am dat într-un sătean, acum o să mă bată Iron Golem-ul. Stai din gură, că nu te-a văzut. De dacă nu o să mă vadă, Atunci da. ia să mă duc să văd, mă bate oare? Să mă duc. Domnul Iron Golem, mă bateți? Mă bateți? Salut.
Nu mă bate, bă! Uite ce bucuros sunt. Că nu mă bate. Vine? Nu, nu vine după mine. Ia uite-l, bă, pe Fierar. Sau cum îi zice? Fierar, parcă, nu? Am găsit o pâine nouă, cartofi și 5 mere într-un chest. Bă, are să-i dau 15 cărbune pentru un emerald? N-are rost. Nu? Bine. Ba da, are. Zici? Bă, sunt 2 fermieri. 2. Da. Hai de lin. Da, dar sunt pentru emerald. Merită. Ai un turnacop de Nu piatră? era asta. Da, nu am. Nu? Nu. Ok. Emerald pentru pâine, nu. Bă, l-am făcut de level 2 pe fermer. Iese bule din el. Avem 5 emeralde. Da? Da. Hei, stai, în casa asta am dormit eu. Mai mult se merită pâine. E ok. Uite-l pe domnul Fierar. Aoleo! Ce ai făcut, bă? Am dat în el. Ai dat în el? Acum chiar urcă să vină Iron Golem-ul să mă bată. Robert, ia uite pe ce am dat eu 4 emeralde. Pe ce? Pe niște buzi de iron. N-avea rost. Știu. Doar am zis că are. În cartofi ăștia nu știu dacă erau făcuți. Eu tot i-am luat. Azi planta mă loc. Care? Sper că erau făcuți. Ce vrei de asta? A, plantează el, bă! Uite ce tare! Da, șmecher. Dacă plantează el, mie convine. Ăsta e unul de la care nu face absolut nimic. Un om de la nesimțit. Robert, ai mai găsit fân? Da? Că ne trebuie. Dăm și mie. Sunt 3 fermieri. 3? Da. Hai, dai. Nu știu cât până. Haide, dă-mi. Acum. 62. Și încă un stack. Mai dă-mi. Nu mai am. Oh my god. Am 2 stecuri de fân, bă. Ia că eu ți l-am dat. Am găsit acolo căpiță de fân. Eu Da. am luat fânul ăla. Hei, tu de unde ai găsit emeralde? Am luat de la fermier. Ok. Avem 7 emeralde. 7. Da. Tu nu mă bate Iron Golem-ul, what? Bate, bă, Cred că fraiere. ai stricat. Da, cred că. Un Iron Golem stricat. Am mai văzut. Ce ai mai văzut, Robert? Nu se supără nimeni dacă iau niște piatră de la fund. Nu, bă, nu lua piatră. Dar ca să fac un turnacop. Nici măcar nu-i bună aia, du-te și minează. Ok. Bă, ăsta e satul ăla de lângă ocean. Da? Wow. Ia să văd de ce face fermierul ăla acolo. Uite, bă, ca o morcovi ăștia.
târnă copă. Bună ziua. Vrea 26 de cartofi pe un emerald. Se merită oare? Nu știu o cartofi, așa că se merită. Salut. Băi, n-am târnă cop. Ai un târnă cop de lemn? Eu nu. Atunci ce facem? Ai lemn? Ba da, am pus eu într-un chest. Stai bă că-l iau eu. Într-un chest. Ia uite ce plantează fermerul, mă. Plantează. Săracul fermer. Așa-i zice fermer. Vai de mine. Cam atât a fost videoclipul de azi cu voi. A fost Adeline Sanciu Gaming. Pa!